băgați dobrii bătaie. Ia Mihai cu calvarul și mi dă din nou semarul. Când îndrează mi-l băgați și acum băieți strigați. Tu gardestiți, stați pe loc și nu porniți. Lăsați băii ca să steie, că s-au rupt două curmeii. Am venit ca să vă spui că noi boi avem destui. Nu în gran sau pe o goare acolo este treaba lor. Ca să tragă plugul lemn și în guvern și în parlament. Unii iau bani o grămadă și doar ca boii pe coadă. Și-mi ridică nu zic, băi, codați-vă! Gospodari ca dumneavoastră, dați-vă lângă fereastră și ascultați urarea noastră. Dați-vă lângă perdenii și ascultați vorbile mele. Uite, a mai trecut un an, v-ați tras geamuri, termopar și bestoane prin o gradă, n-aveam unii trage o brază. N-aveam cum ni face treaba, iar la geamuri lăm degeaba. Stăm și înghețăm de fric, oricum voi n-auzi nimic. Îmi ziceam și băi, codați-vă! Era gospodar fiind sat, așa cum era odată. Dar acum din tot satul au rămas doar 3 sau 4. Cu vini, averi, tractori, restul băi de capul lor. Unul cu buticuri cravii, iar alții muritori de foame. Că așa-i frate România la noi, unii trag ca niște boi, sunt săraci au grijă de voi, umblă flămânziți și goi. Iar alții au de toate, trăiesc bine în palate, stau la mes îndelșugate, tăți cu curțele umflate. Dintre dealul și vai încodați-vă! Am plecat noi la urat, dar când ieși prin sat, nu-ți mai arde de arat. Pe drumuri șanță în noroaie, dacă dă Domnul și-o ploaie, stai în amor până la gât nu mai trebuie pământ. Dar tu rupte și dărmate ca 907. Toți așteaptă, măi creștinii, că o să o ducă mult mai bine. Cu bani de la Europa, și să fie atunci popa, ca să-i ducă în planul spinii, către drumul fericirii. Fără de Isa Parastas, însă știu și fac în nas. Între dealul și vai încodați-vă! Hai să tragem o frățură și la cei cu barbasură, la pieții pensionari, că de ei vai și amar. Să ne urăm cu carul, cum ne spune Băsescu marinarul. Să trăiți bine români, să aveți aer în plămâni, să aveți aer cât mai mult, care le-a păscut în podelul. Când zlajul sticlării conține feroțel și vitamini, elemente sănătoase pentru sânge, pentru oasă. Să trăiți bine cu toți, cum trăiesc azi mafioță. Să aveți câte 4 case, cum are domnul Anastasă. Să străluciți ani de ani ca chiar iarul Traian. Dacă vreți să trăiți mai bine, să mâncați multe măsline. Astea conținul ei și o să fii ca niște zmei. Și așa bine o să trăiți până când o să muriți. Între dealul și voi ia hăiță dați! Ia ca plugul l-a oprit și la omul năcăjit și așteaptă și el săracul ca să vii zâleie dracu. Se le invite și pe el undeva într-un castel la un rebelion trășesc cu vin vechi călugăresc. Sau direct prin ea bădii, unii cald mâncări de ții, în cazan sarmale zboară, câte o fimeuță goală, dând din buric și jucând, că nu mai am pe pământ. Între deamul și
Băi, ia hăiți odată! Iar domnii bugetari, îi dorim salarii mari, cum au domnii parlamentari, care-i dorm în amiaza mare, la dezbateri furtunoase se bat pișolan nuoasă. Ca viața alegători, carne mănâncă de 3 ori, de Crăciun, de anul nou sau de Paște de cailor. Pentru deamuri de bani încoadați, măi! Iar la cine pe la sate cu călcâile crapate, amărâți bătuți de vânt și-au rămas fără pământ. O rămas țăranul, frate, cu pădurile tăiate. Face focul în odaie, iarna cu strujan și paie. Îi dorim să aibă bani, să-și cumpere porci grasani, să facă și ei cârnați cum fac oamenii bogați. În pot să aibă slănină, în belșbijă tiercovină, grâu, legume, foame, să nu murim de foame. Iar în anul nou ne acosigă, dorim să vedem noi pe români, să trăiască așa cum vor, fiecare cu un tractor, cu contină pe obor, cu zile TV color, cu grâu pe lanjă sacară, cu 3-4 locală la scară. Pe nițeamul în bani încoadați-mă! Noi vă spunem tuturor, cum vă spun la televizor, câte un șmecheran când vine, el vă învață doar vizitul. Atunci când vă este foame, nu vă mai gândiți la carne, nici la cartea când îi pui, asta vă spui. Păi de grabă mănânci bătii, și la mare păpădii, brusturii făcut platii, vă drăgună și cu cută vicoriți să umple la burtă, sau haltar să mă rășinii, oamenii să umple râs în zi. Cu cartofi la felul 2, sârlai fără ceapă usturoi, apă-i chiar în pahar, o trecă să visați la mult faslan. Iar de nu aveți cu rănii cumpărați să vă greșelii, să vă spândurați cu ele când vin vremuri și mai grele. Și din geamul să dai cădată! Urata și mai urat! Dar nu-i gâtul ca muscat, ca să ai gâtul neal mai loc prostă la ta. Și și-i mereu udat. Nu cu apă din fântână și cu stângă de aceea bătrână. Nu cu apă din izvorii și cu stângă de aceea tare. Frunză verde, iarbă crudă, cum stau oamenii să se uită. Cum altă nu prea muncesc, vând apă, dar tot trăiesc. Două frunii jocuții din cerlan se răstoarnă la cazan. La așa face bătii din cazan rafinării. Cazanul la Holostoi după acasă, vodka ca să iasă. Iar din biegul au ar dracu 3-4 de bari capul. Din Suceava la Bacău, s-a lăsat și la anul nou. Din Suceava la Motosai, la anul la mulțani.